sper să nu aveți nevoie vreodată, și anume oprirea automată de la camioanele Volvo. Cum se întâmplă un astfel de lucru? Să spunem că ești incapacitat, ți s-a făcut rău sau poate ai adormit. Camionul va opri de unul singur, în siguranță, și haideți să vedem cum funcționează. Nu mai atingem niciun fel de comandă, vom avea avertizări la 15 secunde. Să vedem dacă funcționează. Avem prima avertizare, ne spune să punem mâinile pe volan. Avem a doua avertizare în bord cu portocaliu. Avertizările vin la un interval de 15 secunde. Și avem avertizarea finală cu roșu, camionul oprește, a pus avariile, oprește complet în siguranță, iar la final, la oprire 0, va debloca ușile, astfel încât echipajele de intervenție să poată avea acces la timp.